Putem începe? Bună seara! Azi, în ședința de guvern, am aprobat mai multe proiecte importante și aș vrea să fac o prezentare rapidă a celor mai importante decizii. 1. A fost aprobat proiectul de lege privind Fondul de Dezvoltare Regională și Locală. În bugetul pentru anul 2022, prin acest fond se vor aloca 800 de milioane de lei pentru proiecte de dezvoltare regională și locală. Acești bani vor fi alocați în mod special pentru primăriile din țara noastră. Pentru proiecte de dezvoltare regională se vor aloca aproximativ 300 milioane care vor fi direcționate către crearea locurilor de muncă în regiunile de dezvoltare. Dezvoltarea urbană, în mod special în centrele raionale și îmbunătățirea infrastructurii tehnico-edilitare regionale, precum apeducte, canalizări și alte proiecte importante pentru regiuni. Pentru proiecte de dezvoltare locală se vor aloca aproximativ 500 de milioane de lei pentru următoarele tipuri de proiecte. Îmbunătățirea infrastructurii tehnico-edilitare, vorbim iarăși de apeducte și canalizări sau stații de epurare la nivel de comune sau la nivel de primării. Construcția și renovarea infrastructurii sociale, aici vorbim despre școli, grădinițe, case de cultură, terenuri de joacă pentru copii, terenuri sportive, săli sportive și așa mai departe. Și 3. În premieră pentru Republica Moldova, din bugetul de stat se vor finanța, sau mai bine zis, se vor cofinanța proiectele care au atras surse străine de finanțare. Astfel spus, dacă o primărie a câștigat un proiect de la un partener străin, atunci guvernul va veni prin acest fond cu acoperirea contribuției din partea comunității. Astfel, noi ne propunem ca prin această inițiativă primăriile să fie motivate să atragă mai multe proiecte cu finanțare externă. După aprobarea legii din Parlament, guvernul va elabora un regulament de aplicare, iar în luna februarie vom anunța deschiderea perioadei de aplicare cu proiecte pentru administrația publică locală. În acest sens, încurajez toate primăriile să pregătească proiecte bune și, în mod special, să pregătească documentația tehnică pentru aceste proiecte. Iar în luna februarie să fie gata să aplice la aceste proiecte. Repet, pentru proiectele de administrație publică locală, pentru primării de nivelul 1, sate, comune, vom avea un buget de 500 de milioane de lei. Suplimentar, se vor face modificări la legea cu privire la eficiența energetică, la Fondul Ecologic Național și la IPA. Astfel, prin Fondul Național de Dezvoltare Regională și Locală, se vor finanța toate proiectele pentru regiuni și localitățile din țara noastră. În discuție cu colegii noștri din administrația publică locală, ne-au spus că este important să unim aceste fonduri ca să aducem mai multă claritate și să fie un singur punct în care primăriile vin și aplică pentru aceste proiecte. Ori am avut situații când pentru aceleași tipuri de proiecte era o neclaritate, erau mai multe fonduri unde puteau aplica primăriile și acest lucru crea confuzie în rândul APL-urilor. Deci aceasta a fost una din principalele decizii luate în cadrul ședinței de guvern de astăzi. 2. Un subiect important ține de codul urbanismului și construcțiilor. Am decis să retragem acest proiect din cadrul Parlamentului Republicii Moldova. Reamintesc că prima variantă a codului a fost trimisă în Parlament în anul 2016, aproximativ 5 ani în urmă. În 2017 a fost votat proiectul în prima lectură. Începând cu luna septembrie, pe platformă parlamentară, colegii din fracțiunea PAS au organizat consultări publice și discuții pe marginea acestui subiect. La finele discuțiilor s-au adunat peste 200 de amendamente suplimentare la codul urbanismului și construcțiilor. Ori pe parcursul a 5 ani de zile, mai multe din reglementări s-au schimbat și este nevoie să reînnoim acest proiect de cod. În acest sens, am decis să retragem proiectul din Parlament
în perioada ianuarie-februarie să organizăm pe platforma Ministerului Infrastructurii și Dezvoltării Regionale consultări suplimentare cu patronatele, sindicatele, dar și alte persoane interesate, astfel ca în luna martie să putem trimite codul îmbunătățit din nou în Parlament pentru a fi votat în lectura 1 și lectura 2. 3. O noutate importantă pentru antreprenori, au fost aprobate modificări în vederea simplificării procedurilor la regulamentul privind restituirea drepturilor de import-export plătite în plus. Astfel, agenții economici își vor putea întoarce mai ușor plățile făcute în plus. În modificările în acest regulament s-au exclus mai multe documente care trebuiau să fie prezentate. Ori noi considerăm că atât timp cât unul din dezideratele guvernului este digitalizarea, serviciul VAMAL poate accesa aceste documente prin platforme digitale fără a solicita mai multe documente de la antreprenori. Un subiect important care a fost aprobat ține de Arena Chișinău, astfel s-au alocat bani pentru următoarea tranșă de achitare a acestui proiect. Au fost alocate 3.169.000 de euro, care reprezintă tranșa anuală conform parteneriatului public-privat. Știm că subiectul Arena Chișinău este un subiect de interes sporit, însă trebuie să luăm în calcul că acest parteneriat public-privat a fost semnat într-o perioadă în care la guvernare era regimul Plahotniuc. Contractul care a fost semnat este un contract care protejează în mod special partenerul privat. Chiar dacă de nenumărate ori am menționat că noi credem că organele de drept trebuie să facă claritate despre modul cum a fost semnat acest parteneriat public-privat și cine se face responsabil de acest parteneriat, noi totuși considerăm că arena trebuie dată în exploatare, ori deja s-au investit o sumă mare de bani în acest proiect, iar neachitarea acestor tranșe ar duce, de fapt, la mai multe penalități pentru Republica Moldova și alocarea a mai multor bani din bugetul de stat pentru închiderea proiectului. În același timp, întrebarea care cel mai des am primit-o de la cetățeni și de la mass media a fost când totuși se va deschide arena Chișinău. Conform estimărilor noastre, imediat ce ieșim din iarnă, se vor începe lucrările la căile de acces pentru arena Chișinău și sperăm ca în primăvară să putem da în exploatare acest obiectiv. Ultimul subiect despre care am vrut să vorbim ține de avizul la proiectul de lege pentru modificarea legii privind ocrotirea monumentelor. Toată lumea știe și vede, în mod special în Chișinău, cum zi de zi, prin diferite scheme, sunt distruse monumentele istorice ale orașului. Și nu doar în Chișinău, sunt și alte zone în care aceste monumente nu sunt păstrate la justa valoare. În acest sens, proiectul pregătit de colegii din fracțiunea PAS și avizul care a fost dat astăzi de guvern vine să lupte cu aceste nereguli și să creeze un cadru care să permită protejarea mult mai bună a monumentelor istorice, atât din mediul rural, cât și din mediul urban. Sperăm că acest proiect să fie votat cât mai repede în Parlament, iar monumentele care au mai rămas să fie protejate, restaurate, iar cetățenii țării noastre, cât și vizitatorii, să se poată bucura de ele. Acestea sunt 5 decizii mari despre care am vrut să vă comunic la această conferință briefing de după ședința Guvernului. Dacă sunt întrebări, dar din ce văd avem mai puțin jurnaliști, eu vă doresc o seară bună în continuare, să fiți sănătoși și Crăciun fericit în continuare. Vă mulțumesc!